Elena, bună ziua! Bună ziua! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele ascunse și uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate atât prin sesiuni online cât și prin fotografie. Elena va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Elena, cum găsești acest spațiu? Și mi-a apărut în prima fază o imagine cu un corp energetic uman și cu o sferă energetică în sus foarte mare, rotundă, dar ca o parașută de aia legată, ca o sferă energetică. În parte de sus aici niște corși și unde este zona parașută este neagră și sforile parcă legate de forma energetică și în restul sferei este o energie albă, o energie albă, dar nu chiar așa plăcută, neutră. Și acum sunt într-un spațiu energetic de o un, tot așa energia asta albă, dar este de o altă vibrație mai înaltă și este semi-opacă. Dar nici asta nu este de o așa vibrație înaltă, foarte înaltă. Vibrație plăcută așa, dar nu pură. Bine, Elena, la 3 ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil. 1, 2 și 3 și mergem la 3 într-un spațiu prielnic pentru sesiune de investigație. De astăzi, 1, 2 și 3 s-au schimbat energiile. Da. Suntem într-o bulă expandată a sursei, adică un sfer, o bulă construită de noi. Ne activizăm la 3 protecția. 1, 2 și 3 Și și, aici este energia albă pură. Da. și acum la 3 îl invit în fața noastră pe David Wilcock. 1, 2 și 3. Mia de ea nu poate să ieși, nu mai e în viață. Da, De ea nu poate parașuta asta, care, deci forma energetică este neagră, deci aia însă semnifică că nu mai e în viață și parașuta e neagră, nu poate să spațiu, nu poate să plece, e agățit de parașuta asta neagră. este într-o stare agățată. Da, este agățat. S-a prezentat. Mm. Trebuie să coborâm mai jos. Bine, 9. bine. Coborâm la 3 în Da, acea spațiu prielnic și pentru el. 1, 2 și 3. Cum îl vizualizezi? da, e tot energia asta albă în care am fost prima dată. Mhm.
Și abia aici vine cu forma energetică, um, mai bătrână, așa zis, un corp fizic mai bătrân și schimbat. Este David Wilcock. Este o încarnare trecută. Este o încarnare trecută. Dar din ce cauză s-a prezentat cu acel aspect mai trecut? De ce? Că este dintr-o încarnare trecută și aici nu este agățat așa, nu este, semnifică mai mult informația care trebuie să o cerem noi. Ca aici unde ai plecat din corp încă e prins foarte tare în chingile astea cu parașuta asta neagră, că vor să-l tragă de picioare. Parașuta asta neagră de fapt nu urcă în sus. El zice că urcă în sus, că este o ancură, dar de fapt este neagră și Îl o trage în jos, da? îl trage în jos. Elena, îl putem ajuta. Uh, Vorbim cu partea asta din încarnarea trecută. Zice că este un, așa zis, vraș tibetan, că așa e Mhm. conformația lui binecunoscută și energia lui, vraci și înțelept tibetan. Avem careva legătură noi cu el în alte încarnări. Da, sunt pe experimente cu diferite entități. Elena, cum am putea acum să ne conectăm cu el pentru a Prin, efectua sesiunea de prin astăzi? braciul ăsta tibetan, Mhm. îl aduce la conștientizare, fiindcă aici cunoștea entitățile foarte bine, le cunoștea, dar vibrația o avea mai înaltă, nu avea vibrația asta de, Contemporană. da, care este mai grosieră, așa zis, neacceptare permanentă, conflict cu ele. Ne apropiem împreună de David Wilcock. Da, Așa. Este. da, este partea lui vindecătoare și arată să desfacă de la umeri chingile astea, să dea Mhm. drumul la parașută. Așa Este. zis, parașută sunt ăștia care coboară, știi Mhm. cum merg de pe munte, au parașutelele așa, Mhm. Mhm. nu cele rotunde. Conștientizează că totul este creat de el, dar este Uh, creat sub o influență Să vă influență. negativă. Da, și le dă jos. Mhm. Acum Da, putem urca un pic mai sus cu hai el. că trebuie să plece, o închide și îl învață ce să facă cu ea. E ca și cum ar o strânge, o rulează și o arde. Și abia acum se simte mai ușurat. Elena, al lui aspect poate să-i de informație
despre Uh, stările după plecarea din fizic, da, o poate face. da. Este de acord. Să nu, da, îi arată toate legăturile cu, ei, cu el, să și le desfacă pe toate. Mhm. Știi foarte bine, i-a spus că în viața asta n-am avut legătură cu ei, au vrut mm, să lucrez cu ei și n-am vrut. În partea asta la altă, de ce ai e ca și cum l-ar întreba de ce ai făcut-o, de ce ai coborât în vibrații, puteai doar să-i cunoști, să-i studiezi și să scrii despre ei. Este de acord să-i transmitem și noi careva informații. Da, La 3 îi întind mâna, mă poate atinge și primi informația. 1, 2, 3. da, i s-a schimbat culoarea energetică. Albul ăsta e informația care mă gândeam, informația care a dat-o el pe Terra. Albul ăsta, energia asta albă, e toată informația care a dat-o. Și devin, nu neapărat că se schimbă, se purifică culorile de pe cercul ăsta concentric. Și deja sus e ca curge prin centru ca o lumină purpurie și intră în centrul capului și conștientizează, intră prin și abia cum se reformatează în întregime ca ființă cu conștiința care o avea în ca ființă umană și se recalibrează în energetic, dar noi îl rugăm să rămână la forma asta energetică care și cu conștiința asta bine conturată, ca să-i cerem informații. După aceea pot să se ridice la ce nivel vrea. Mhm. Bine, este posibil acum să dialoghez cu el Da. sau este necesar să urcăm un pic mai sus? Oricum am urcat mai sus, Mhm. ridicându-se, suntem, da, uh, da, suntem tot în nouă, dar s-a schimbat vibrația, deci nu e diferența de vibrație între el. Venim forțat aici, e echilibrată vibrația. El este acum pe vibrația asta și poate da informații. Mai sus se disimulează într-un anumit fel Mhm. informația, o dă în alt fel să priceapă numai cei care îmi spune, văd știu să citească dincolo de informație. Și aici o dă pentru toate mințile, care, pe toate nivelurile, care să priceapă majoritatea minților. Bine, Bane. Elena, îmi permiți să dialoghez cu David Wilcock prin intermediul coardelor vocale ale tale, doar prin coardele vocale. Mhm. M-am încălzit. Bine, la 3, lasă-mă cu David. 1, 2 și 3. David, te Da, salut. da, Ce salut. faci?
Ești Aici un pic mai aveam de lucru cu echilibrat. mine. Aveam de lucru cu mine, fiindcă mi-ați dat informația prin părțile mele și experiențele mele și de la voi. Te rog să ne ierți că te-am deranjat în acest moment, dar îl socot foarte. Nu-i nimic, sunt într-o pauză. Este și benefic pentru tine și sper și pentru noi. Am venit pentru a-ți da câteva întrebări legate de viața și activitatea pe care ai avut-o. Îmi permit să o fac? Da. Îți mulțumesc mult. David, care a fost adevărata ta natură dincolo de trupul și numele de David Wilcock? Adevărata mea natură, ceea ce sunteți și voi. Natură, cu multe experiențe și faptul că am vrut să dau informația cât mai clară, să se știe despre toate entitățile și ființele care sunt pe Terra, care experimentează care este rolul lor, ce fac, cine sunt, de ce sunt aici. Ce amintiri păstrezi cel mai clar din misiunea ta originară pe pământ? Hm. Faptul că nu puteam să fac ceea ce cu, cu adevărat ceea ce aș fi vrut să fac. Sau ce puteai să faci? Ce aș fi vrut să fac și ce aș fi putut. Dar misiunea este a ta, a fost a ta, aleasă de tine, creată de tine? Este creată mult mai sus și suntem separați în mai multe locuri, nu numai pe Terra. Fiindcă nu numai Terra este în situația asta. Mă gândeam că n-ai fi putut să iei un contract de încarnare cu așa misiune, nu? Dacă tu îi zici misiune, așa este. Da, Eu zic că este un rol. un rol. Care a fost piatra de temelie pe care ai început să construiești puntea dintre oameni și civilizațiile stelare? Informația mea care o aveam și faptul că pe linie dimensională și fizică am fost ajutat să informația să o expun, așa zis, să o expun, că era oricum, dar să o expun maselor mari și celor care căutau să înțeleagă unele aspecte. O informație mai concentrată, mai aranjată, mai clasificată, mai bine Da, înțeleasă. organizată. Care a fost scopul tău final al muncii de divulgare a acestei informații?
Păcat că oamenii nu știu ce să facă cu ea. Să lași să știe oamenii ce să facă cu ea, să rupă de sisteme și de sistem. Că se urmărește să rămână un singur sistem, să se înțeleagă între ele și să rămână un singur sistem. Ca omenirea și umanii să fie într-un singur, concentrat într-un singur punct de comandă. Oricum, informația o au deja, dar conștientizările pot avea loc pe parcursul vieților, nu? Păi s-a dat din punctul ăsta și cu ea au plecat și lor revin de rând, în rând în viitor să facă ceva cu ea pe liniile lor temporale. Iar dacă nu pot în viața asta, dar tot vor face într-o viață. Spune-mi, te rog, Edgar Casey este o încarnare de-a ta? Nu. Nu. Este un colaborator în ceea ce facem noi. Dar pe linie diferită. Ai menționat în activitatea ta despre faptul că ești în reîncarnarea lui Edgar Casey. A fost o informație eronată adusă sau Nu. A fost înțeleasă greșită. înțeles greșit? Da. Noi suntem pe acea linie, dar nu eu am fost. Suntem pe acea linie, suntem pe aceeași matrice, dar nu eu sunt care am experimentat ca Edgar Cayce. Că dacă nu mergeam la Edgar Cayce, la conștientizarea, partea din Edgar Cayce care am experimentat eu. Ce adevăr fundamental învăluit în mituri încerci să readuci la lumină prin studiul civilizațiilor antice? Ca omenirea să nu mai fie prinsă în trecut și să devină propriul stăpân. Că ele au fost, omenirea a fost adusă de ele, dar și ele la rândul lor au fost aduse de cineva. S-au eliberat ca și omenirea să facă la fel, nu să rămână în același stadiu. Să-i aducă și să-i readucă. E bine să cunoști, dar să nu îi readuci. Liniile te reimerg în viitor, nu în trecut. Că de aia sunt linii și nu sunt bule. Ai intuit din copilărie, la 2 ani, că ești un rătăcitor venit dintr-un loc îndepărtat? Nu, am venit cu memoria desfăcută pentru a face asta. Și voi sunteți așa zis rătăcitori. Rătăcitori Rătăcitor. pentru toți, dar noi, intuiția ne spune că nu suntem chiar rătăcitori. Nu, cu experiențe multe. Pe altă linie de a da informația și a aduce informația.
Eu lucram cu părțile mele de sine și civilizațiile cu care au fost mai înalte. Pentru a concretiza informația, voi lucrați în altfel, pe o altă linie. Aici eu am lucrat pe conștientizarea civilizațiilor și cum se face istoria și voi pe eliberare, ceea ce suntem noi ca ființe. Sunt două nivele diferite, dar nu amândouă cu conștientizări. Importante, nu? Da, că degeaba dacă voi ați avut cunoștințele astea din trecut, ați venit cu ele, le știați. Și ați ajuns la ultima etapă. Care a fost cel mai tulburător detaliu pe care l-ai primit prin contactul tău telepatic? Ce agende au de întuneric și ce vor să facă. Citirea agendelor întunecate și proiecțiile lor de a supune omenirea, Terra și vietățile toate de și de a folosi Terra, tot ce are pe ea și în ea. Astea sunt cele mai tulburătoare, fiindcă eu pe nivelul astea am lucrat dincolo de ele, mai sus sau mai jos, nu m-am băgat. Dar ce adevăr sfârșitor despre natura răului te-a ținut treaz nopți întregi? Atacurile lor. Ai fost agresat tot timpul? Era o formă de agresiune energetică care trebuia să rămân tot timpul în gardă. Și într-o formă sau alta aveam și înțelegeri cu ei. Că altfel, la nivelul care lucram, nu rezistam atâta timp. Dar bine stabilite de n-au putut. Până la urmă tot au făcut unde n-au putut să mă atace. Fiindcă sunt două forțe. Și noi eram o forță și ei. Cu energii diferite. Dar ei sunt probabil mai organizați, nu? Decât noi. Mai organizați pentru că trebuie să fie mai organizați. Că dacă nu sunt organizați, se dizolvă mult mai repede. Noi ca ființe nu ne dizolvăm. Noi ne permitem să facem abateri de la planul de organizare, fiindcă nici nu vrem, că sunt miliarde de linii pe care le accesezi. Ei au nevoie de energie și dacă nu sunt organizați și nu fac pe agende, se dizolvă sau dispar sau sunt autodizolvați. Noi ne trezim pe rând și începem să ne organizăm. Eu am lucrat într-o formă de organizare. Voi lucrați pe altă formă, pe individual.
Dar tot o formă de organizare este. Cât de departe ai văzut că se întinde cu adevărat programul spațial secret? Pe asta e din Atlantida la nesfârșit în viitor. Le schimbă și le readaptează. Sunt diferite proiecte minuscule care au date definite. De a plasa sateliți, de a merge cu, așa zis, rachete, dar de fapt pleacă nave. Nici eu n-am avut acces la toate informațiile, fiindcă nu eram Rachetele sunt niște jucării doar pentru copii, da? mm, pentru a atrage privirea. Se face altceva în spate. A le camufla Da. planurile. Ce tehnologie avansate ai atins cu mintea și de ce crezi că ne sunt încă ascunse? Tehnologia pulsatorie care intră unește cele două pulsații de întuneric și de lumină. Asta vor să capteze cu totul lumina. De-aia este cernul. Să nu mai poată pleca. Pentru asta se urmărește să găsească o modalitate să prindă lumina, să nu mai miște. Dacă nu pot să facă asta, pot să închidă universul ăsta cu totul. Și nu are cine să le mai facă, nimeni ce să le mai facă, dar se pare că nu se poate. Fiindcă n-au decodat perpetuum mobile al sufletesc, care permanent creează și se mișcă. Și nici nu se de voie, nu înțeleg că poți să consumi energie din ea, dar nu poți să-l decodezi și să-l prindă. Fiindcă nu face parte din ei și este o altă sursă care nu dă voie să decodeze sursa noastră care a format această baterie. Este doar informația ei. Nici noi nu o decodăm, noi suntem. Dar să citim să fie decodată nu se poate. Că dacă ar decoda-o în totalitate și ar putea o prinde într-o formă, era închis de mult universul. De ce ai ales să te alături Savate Aerospace și care era viziunea ta acolo? În cealaltă parte pe care se lucrează. Dar se pare, citind de la voinici, asta nu e la nivelul care ar trebui. Eu pe un nivel mai înalt, ușureantă să într-o formă sau alta și tera și spațiul ăsta pentru a trăi într-un echilibru pe o formă mai ușoară. Care a fost cel mai important mesaj pe care l-ai primit de la Alianță și pe care nu l-ai putut spune public? Mhm. Oricum îl decodează. Sunt alte ființe care îl decodează. Eu îl decodam în felul meu, ei le spun acum să se alăture lor. Prima. Și următoarele vieți să
să fiu ca un, așa zis, stăpân, șef al lor, al omenirii. Ai simțit energiile schimbării globale prin cheia sincronicității? Sigur, multe energii. În primul rând este războiul între noi și ei, rasele de lumină și rasele de întuneric, sunt energiile pure ale creației și sunt energiile terei cu omenirea. Sunt mult mai multe. Și este un val de schimbare pe ansamblu. Cineva tot trebuie să pice. Mai devreme sau mai târziu? Da. Cum ai Totul e, știut? totul e transformare în universul ăsta, inclusiv pe Terra. Spune. Cum ai știut cu o precizie inexplicabilă momentele exacte ale marilor revelații? Mhm. Și-au programat între ei asta. Și noi citeam. Și plus de asta e bine dirijat sistemul ăsta, fiindcă e Matrix. E bine calculat, Totul e e făcut programat. da, și matematic e făcut. Noi credem că sunt revelații, dar totul este programat. E bine, foarte bine programat. Dar vine timpul când se poate deprograma, fiindcă ceva tot se va sparge. Care era semnificația reală a anului 2012, dincolo de profeție pe care ai popularizat-o? S-au schimbat niște rase între ele la conducere. Și-au anulat, au spart niște tehnologii, mai am spart niște tehnologii care nu trebuia să fie pe Terra, făceau foarte mult rău pe Terra. Și anularea și prin contracte și prin ei oricum nu respectă contractele a armelor nucleare. Nu să le distrugă, să intre în neutralitate cu ele. Dar nu înțeleg. Au Oricum fost, nu le pot folosi. au fost armele nucleare Și sunt. blocate? Și sunt. Ei conștientizează acest fapt? Mm, Știu și conștientizează, dar aruncă frica în populație. Rotesc buzduganul, da? Pentru a Da, speria lumea. Dar da, buzduganul este din... carton. Da. Ce informație crucială despre natura sufletului și ascensiunea sa te-a marcat profund? Mergerea între dimensiuni. Și credeam că sunt ascensiunile finale, dar constat că era doar o mică parte. Credeam că dacă ajungi în 5, 6, 7 sunt una dintre cele mai înalte dimensiuni și sunt total revelatoare. Deja aici sunt mult mai
Aici nu mai e revelatoare cât e conștientizare. Cum îți explicai fluxul imens de informații care îți veneau în momentele de maximă creativitate? Nu că mi se spuneau toate. Și aveam legătură cu ei. În primul rând, că de Erai acolo doar am un venit. canal de transmitere a informației, Da, da? da. Le și vedeam, le și citeam, fiindcă creierul meu era pregătit pentru așa ceva. În cercetările tale ai găsit dovezi fizice pe Pământ sau pe alte planete ale unei conștiințe cosmice unite? A unei conștiințe cosmice unite nu trebuie să fie fizice. Cele fizice sunt cele ale civilizației și scrierilor care le poți găsi. Și citirea în memoriile care le păstrează ei sau care le păstrează planetele, stelele și în câmpurile energetice și informaționale și în conștiințele lor, dacă ai acces și dacă ești pe vibrația respectivă. Conștiința cosmică nu este ca o fizicitate. Aici au fost civilizații, au fost grade de civilizații, forme, ce au făcut, ce nu au făcut. E mai mult o formă așa tehnologică. Deja la conștiința cosmică vorbim de mult mai mult. De aia vor să desfacă craniile, să desfacă informația craniilor. Nu vor reuși niciodată. Au încercat toate metodele. E o altă, fiindcă închisă memoria sursei și e și luată din ea, din ele. A rămas doar cristalele aranjate. Și așa zis, cum zic ei, tehnicile. Ce provocare majoră ți-a apărut atunci când ai încercat să traduci concepte multidimensionale în limbaj uman? Am făcut-o într-un fel să priceapă o minte umană la dimensiunea asta și la nivelul de înțelegere. Să înțeleagă majoritatea oamenilor, nu toți, majoritatea oamenilor. Nu numai pentru o masă restrânsă care au alt nivel de înțelegere. Fiindcă noi urmărim trezirea masei, nu conștientizarea individuală supremă care o faceți voi, eliberării. Cum reușeai să protejezi semințele de lumină ale cunoașterii în mijlocul dezinformării globale? Mm. Nu erau pe Terra. Și în primul rând era un plan al plan energetic decât cu al lor. Și nu se intersectează. Se dezinformează la creier, nu? Dar tu ai transmis la inimi, nu?
Da, am transmis ființelor să facă ceva cu informația asta. Pe un nivel, dar și ăsta este foarte bun. Ai atins, măcar pentru o clipă, o stare de cunoaștere absolută, dincolo de orice întrebare? În corpul uman și în conștiința care o avem, nu. În moment când ești în punctul sursei, atunci acolo se ajunge. Și asta o știți. Dar oricum putem merge în sursă chiar și dacă lăsăm corpurile fizice pe careva timp. Să realizezi ce ești tu cu adevărat în punctul suprem. Ceea ce spui tu. Informația să priceapă umanitatea, o dai într-o formă anume să aibă ei revelații. Blestea. Da. Care a fost cel mai dureros preț pe care ai fost nevoit să-l plătești pentru misiunea ta? Nu le-am mai convenit că le luam interviuri. Îi puneam la gard sau la colț, cum ziceți. Voi și deja a trebuit să ies din corp. Oricum, ceea ce am făcut la nivelul care este omenirea acum, îi ajută. Dar pentru Oricum, tine a fost dureros, nu? da. Da, de aici nici asta nu este durere, pentru că și atunci am fost ajutat de către ai mei. Care a fost adevărata ta relație cu Coregude? Și cum ai influențat cursul divulgării? Eram într-o poziție. Informațiile le aveam de la ai mei. Aveam protecție să intru în informații, să culeg informații. Aprindeam informația în celelalte luminițe și veneau și mi-aduceau informația de pe Terra să fie cea care e scrisă. Și făcute ca și contracte fizice. Corigude a fost o unealtă de-a lor. Într-o formă sau alta. Bine camuflată, da? Da. Acum când văd și eu am fost o unealtă a altui grup. Până la urmă noi toți suntem unelte, dar important e să fim unealta sursei, nu? Primordială. Experiențe de tot felul. De a diversifica totul. Pentru că sursa e așa. În ea însăși. Ce proiecte acum pierdute erau menite să ancoreze lumina pe pământ într-un mod revoluționar?
proiectele de scoatere a raselor regresive și aducerea tehnologiei care ajută cu adevărat tehnologiei libere, care, așa zis, ajută cu adevărat omenirea. Într-o formă mai ușoară, așa cum am zis. De acum văd că Terra are altă energie. Nu se potrivește nici cu ei, nici cu noi, ceea ce vrem să facem. Că, de fapt, până la urmă, văd că războiul al nostru între ei și noi, nu alte erei că îl ducem pe Terra, e altceva. Care a fost firul întunecat care a început să se țeasă în mintea ta și te-a îndepărtat de tine însuți? Pentru că am rămas în dualitatea asta și în conflictul cu ei. Și de multe ori m-am confundat cu războiul ăsta între ei. Și au putut să agațe energia, informația, planurile. De fapt, așa este lupta între două forțe. Și în corpul fizic nu aveam informația care voi am primit acum. Și asta era, dar nu zic dacă e bine sau rău. Este un nivel de experimentare. Cât de mult a contribuit presiunea financiară zdrobitoare la fractura interioară pe care ai trăit-o? Hm. Mai mult nu a fost atât de financiar cât a fost căderea în vibrația mea, lupta. Lucram de la nivel de 3D și pierdusem legătura mai sus, adică era, dar nu mai ascultam și am luat-o pe cont propriu, așa zis. Și atunci s-a produs cizar. Așa s-a și vrut de către cealaltă agenda. Ce-a întunecat. Care a fost impactul real al hărțuirii cibernetice asupra echilibrului tău psihic? Faptul că lucram în sistemele astea și culegeam informație din sistemele astea a fost un atac în sine și unde le-au supus băgau prin unde foarte puternice. Câți n-au plecat așa? Majoritatea cercetătorilor. Și nu se știe de ce cu adevărat au plecat. Nu s-a găsit nimic. Ai simțit că ești abandonat de o parte a comunității pe care ai slujit-o? Am coborât foarte jos și s-a produs o separare ca o separare naturală. Eu ca vibrație. Ei nu m-au abandonat niciodată. Începuse să duc lupta singur de la nivelul ăsta de jos.
Care era forma pe care o lua depresia ta în momente de singurătate și introspecție? Erau atacurile cumplite. De unde? Asta era o parte din depresie și alta ca să fii în corpul fizic, să ai acces la informații, să le vezi informații și agenda ce au un plan să facă, orice om normal i-ar cădea părul din cap imediat. Sau ar albi instant. Ai fost vreodată victima unor atacuri psihice țintite, menite să destabilizeze misiunea? Da, de câte ori. Mai odată. Abia când am coborât în vibrație a început să-și facă efectul. Restul nu atacau. Când am început să le iau pe cont propriu lupta. Ai simțit că povara de a fi un așa numit ales a devenit un blestem prea greu de purtat? Da, pentru că fiind distanța mare între mine și ei, a luat pe cont propriu, este normal să ajung la formele astea de gânduri. Altfel nu puteau să mă prindă. Cum s-a transformat cunoașterea profundă pe care o dețineai într-o capcană mentală? Nu cunoașterea pe care o aveam. Nu. Nu asta s-a transformat în capcana mentală. Ei au transformat priundele lor ca să îmi distrugă însăși celula nervoasă care era informația. Celula glială. Ai perceput o ruptură dintre identitatea ta de maestru spiritual și umanitatea ta fragilă? Mm, Nu e vorba de maestru spiritual, e vorba de informația care o aveam. Solas, bine, înrădăcinată în conștientul subconștientul umanității. Și pereții foarte groși de a pătrunde. S-a ajuns, dar nu la cât am sperat. Oricum este în creștere numărul. Ce semnale de alarmă ai ignorat atât tu cât și cei din jurul tău? Le știam. Dacă le ascultam, mă opream instant. Sau eram luat din corpul fizic de către ei mei. Altfel nu se putea implementa într-o informație care o ai și să o expui. Nu se putea implementa atât dacă nu eram puternic înrădăcinat în fizic, cu toate neajunsurile corpului și minții.
Ai simțit că acel ajutor însemna o trădare a învățăturilor tale despre puterea interioară? Da, de aia nici n-am cerut. Fiindcă dacă ceream din nivelul în care eram în ultimele faze, mm, închisesem legătura cu ai mei. Fizicul nu mai citea bine, nici mentalul, nici subconștientul, nici partea mea subliminală nu putea să treacă dincolo de partea conștientă. Și atunci Care a fost gândul final care a învins în clipa dinaintea gestului tău? asta nu l-am făcut eu gestul de a pleca de aici. Am fost forțat. Dar Voiam să pentru fiu aia foarte atent când îți dau așa întrebare, am fost ca să aflu forțat. adevărul. Am fost forțat. Dar oricum, eu ce am vrut să fac, tot am făcut. Implementarea informației tot a venit. Cândva se desface. Și pe nivelul ăsta. Că ajută. Că până la urmă, asta e punctul de plecare de a desface religiile, de a desface informațiile ancestrale limitate și limitative, care limitează în omenirea într-o formă sau alta. Când Ai, f- cobori aici, informația o ai, că poți să-ți îndeplinești în total, să pe jumătate sau într-un procent sau să eșuezi. Îți trebuie doar curaj și răspundere. Bune, ce vrei să mă mai întrebi? ai fost forțat să pleci în lumea metafizică, nu? Da, În acea fracțiune de secundă ai mai văzut vreo altă ieșire sau ușa se închisese complet? m-am dus într-un spațiu în care m-ați găsit. Bine, nu mă puteau lua nici echipele de unde colectivul de unde am venit, nici ceilalți. Eram eu, propria mea agățare. Acolo era o energie care am acumulat-o în timpul vieții de pe Terra, cu toate frustrările, așa zis, informația mentalului și energiei mentale, care este cea mai grea când pleci, fiindcă nu te desprinzi în totalitate de ea. Mai cei ca voi se desprind instant și mai sunt și alții, da, care sunt liberi, au spațiu liber, în astral și în ezoteric. Ce ai înțeles în prima clipă după trecere despre iluzia suferinței? Nu ajunsesem la nivelul ăsta. Lucram cu altele. Părțile negative, cu tehnologia, cu să înțeleg din spațiu și din timpul ăsta.
Ai lăsat în urmă ca un cod ascuns în cărțile tale pentru cei care știu să privească? Informația asta este ca și cum noi o numeam pe Terra Biblia, adică fiecare înțelege pe nivelul lui informația, așa cum este și pe nivelul lui, cum sunt constructele umane și în funcție de ce experiențe au avut cu ei și cu toate rasele în universul ăsta. Care este mesajul tău pentru cei care se simt pierduți fără de tine? Dar nu e nicio pierdere, niciun câștig, nicio pierdere. Să caute în ei și să se reorganizeze, că se pot reorganiza. Fiindcă cei care se cred numai în informația mea au rămas agățit de mine și asta nu e bine. Agățată de informația mea și de linia care am format-o în spațiu eteric al Terei. Informația nu este o parte de informație, nu este toată. Eu am lucrat pe nivelul ăsta și probabil ei nu au ajuns să distingă că asta e doar o parte de informație să meargă mai departe. Nu au înțeles-o, nu au disimulat-o și n-au făcut un plan de a merge mai departe. Au rămas tot acolo. Ce adevăr suprem despre viața ta, plecarea ta și univers voiești să fie cunoscut tuturor care te cunosc, te-au Dar ce cunoscut? adevăr? Nimic nu este atât de important. O viață pe Terra și o ființă care a lucrat într-un grup din dimensiuni mai înalte, care a avut curajul să coboare în corpul fizic față și de alții. Ai făcut-o conștient, ai coborât într-un corp fizic, nu mecanic, impus, Nu, nu, dus în eroare. nu. Era cor de carbon născut. Nu făcut în laboratoare. Energie vie. Ceilalți nu reușesc să primească informația și alea sunt comenzi prin tehnologii, chipuri, implantul la nivel mental. Eu n-am avut așa ceva. Eu am avut în creier desfăcut vibrația și, și legăturile cu ai mei. Că ați văzut și voi că chipurile se defectează. Mai dădeau erori. Nu are rost să spun. Că le-am mai spus și în fizică. Le-am desconspirat. Vei mai coborâ cu careva misiune în 3D? Asta nu este o informație care nu vreau să dau. Că nu are importanță. Că se va căuta încarnarea mea. Este un proiect mult mai sus decât sunt agendele negre. Până la urmă e importantă treapta asta să treacă omenirea. David, îți mulțumesc mult pentru răspunsurile tale.
Dacă îmi permiți, vreau să-ți dau ca informație un algoritm de purificare care îl poți aplica pentru a te ridica mai repede în acele sfere unde îți vrei să te afli. Uite, la 3 îți înting mâna, ți-o strâng și îți transmit informația. 1, 2, 3, îți urez ascensiune cât mai rapidă și Mulțumesc. vreau să spun că mă bucur că te-am cunoscut și mai de mult și acum și să urez toate bune. Lasă-mă, te rog, cu Elena la 3. 1, 2, 3. Elena, deconectează-te. Da, și-a ridicat în timp vibrația foarte mult și a Mhm. conștientizat. Și mm, era împărțit în două, dacă să vină sau să nu mai vină pe Terra. Să-și ia drum spre eliberării sau să lucreze în grup cam cum a lucrat până acum. Asta depinde de el. Mm, Ce vrea să facă. Bine, Elena, te deconectezi de la această temă la 3. 1, 2 și 3. Elena, am ajuns la finele sesiunii. Acum la 3 ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ba, uite, domn. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot. 1, 2 și 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energizează la maximum. 1, 2 și 3. Acum pregătește să revii treptat, în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 1 la 5, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzi o senzație de fișe se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 5. Deschizi ochii, completează cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, cum te simți? Foarte bine. Dragi exploratori inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, ale cărui talent și desfacere, deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și activați clopoțelul de notificări pentru nu a pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!